Bă, nu știu ce am. Între timp a început să plouă. Se vede mult în botul mașinii, așa. Ai nimic. O fixăm mai încolo. Se vede și drumul. Asta vreau să zic acum, dacă ai dat drumul la care trebuie să și cu noi. Ce? Dacă ai dat drumul la culoare, trebuie să treci și cu noroc. Eu zic să facem altceva, să pui suportul pe afară, le pui pe geam, să filmeze la racă. Să filmeze ce? La racă. Parchetul nu. Aici îi place și de Eu trebuie să rămân dreapta cu pelul. E pe acolo putea să ducă el dacă vrea. Avem și niște bani. o pietare în partea aia. Am nu mai tranzacție, nu fac. Nu te pula. Nu știu sportul ăsta și pentru navigație. Da, păi pentru aia e. Dar ce fug ăștia. De noi oare? Și eu cred. Stai încet, încet, încet. Așa. Uite ce clasă. Uite-o pe aici, ziceam. Uite mă, cu Dacia, mă. Adevăratul. Da, chiar. Taci, taci. Nu vezi că e murdar doar un pic de lorei pe Da. șumea de cauciuc. Face senzație. Hai mai departe. Ce frumos lansează. Da, aia e confortabil asta. Dacă erai la lui Bebe, știi cum e? Sau nu mă știu exact, dar să prost în gitara mea, pe de ea de În chitara ta. chitară. Suzuki Kitara. De ce ai vândut-o? Da, da. Uite, cu banii, Că să vezi. cu banii de pe Yaris să-ți iei un range sau ceva. Cât ai luat pe asta? 4.000 Chitara? jumate. Du-te, mă. E Toyota, Pe chitară. o Vitara, 3600. Așa. Păi era bine, Păi, mă. îți iei un range de mare nume. Frumos și pe aici cu noroaiele astea. Nu spală geamul. Da, dar pentru ele e posibil. Dar ce mă, merg și la plimbare. Au benzină în dreapta, în stânga, în spate. Și crezi că merg numai să le rupă pe acolo și pe acolo.
Ce răsturnată? Unde? A răsturnat, a pus-o invers. Avea calculată. Bebe și-a pus mânușile, conduce cu mânuși. Uite, mă, aici zicea. Dar nu cred că poți să Au o fost faci. ăștia cu ele pe preda. Da? S-a dat peste cap de ea. Adică a venit pe, cum ar veni în bot. În bot și s-a dat odată peste cap. Păi ce crezi, că e greu să pui? Bă, de asta, tot vomitarea. Mi-am adus aminte cum ar fi era și mă. Da, să chiar asta. Nu, n-am văzut. Asta era în pozele în care am avut și eu, deci fac cu bicicleta și cu mototul. Bă, dar ce vreme mișto. Nu e pe dreapta. Da, asta mă. Stai pe mușeu, poate. Nu se poate. Păi era dacă e bun. Dacă ai putea. Un fel de tei sănătos la cap. Crezi că ăla cu Opolul, crezi că era prea înalt față de tine? Asta trebuie să ai grijă și la când ești după o stradă și asfalt nou, să stai ușor să lansezi. Și ce motor are ăla? Nu. Merge, nu? Spapă 10, spapă, nu? Dacă tu te mă dau la ea, nu papă, dacă are așa la 100 sau 120, am 7, 8. E bine. Nu, e clar că BMW-urile, cel puțin alea sub 2000 pe benzină, anul fabricației 2000 pe benzină, nu prea consumă sub 8, niciun. Chiar avea el. Că știi seria 5 la lui Volvo? E de 90 și nu știu, 45. 2000, care are gaz. Chiar e grea, E grea. Bine, că n-am luat-o să fug, că i-a luat-o că i-a plăcut, i-a plăcut mașina și interiorul. Este la interior. Da, e tele, toată pătrieră, față spate, da, mare, cu trapă electrică, cu aer condiționat, cu geamuri electrice toate. Gazul homologat și am luat-o și înscris. Nu mi-aș spune că asta BMW. Ori fi pentru... Păi chiar. Da, Exact. exact. La ce mai pui? Am văzut gaz pe X5, dar poate Da, și-au alea pus, sunt mă. cu arzeni, sau pe Hammer. te n-ai încalzi cu văzut? ciorap de lână, nu? Te duci la club și te cargi cu ciorap de lână, cam așa. Hai mă, da, asta mi se pare țărănism, Adică ori ai- punctul ăsta da. extrem, da? Ori ai mașină, ori... Sau am văzut S-Class înscris pe Bulgaria. Bine, astea cum scris pe Bulgaria, frate, până la urmă, dacă să plătești atâta taxe și unul cu super bani, dacă... De ce să-i dai statului nu știu câte mii de euro când plătești acolo de 5 ori mai puțin? Da. Bă, și benzină de bani.